salutări. Bunica a început să încurce zilele săptămânii și pare că se cam pierde în locuri cunoscute. Cumva bunicul nu prea îți mai nimerește numele? Poate ar fi cazul să avem o discuție. Ia un loc, pentru că azi la Mental Breakdown discutăm despre demența din boala Alzheimer, în special despre manifestările ei și ce am putea face în legătură cu ele. În primul rând, ce este o demență? Vorbim despre degradarea progresivă, ireversibilă a funcțiilor creierului, cum ar fi afectarea memoriei, a limbajului, a gândirii, a comportamentului și a abilităților de a desfășura diverse activități. Acest proces poate să apară în mai multe afecțiuni, dar demența din boala Alzheimer este cam cea mai întâlnită, reprezentând aproximativ 70% din cazuri. Cauza în această situație este procesul de neurodegenerare. Pe scurt, aceasta înseamnă degradarea structurii și a funcției neuronilor, distrugerea legăturilor și a comunicării dintre aceștia. Cum asta înseamnă că nu își mai pot îndeplini rolul, ei vor fi eliminați. Iar distrugerea se petrece cu precădere la nivelul lobilor temporali, care este implicat în memorie și în înțelegerea limbajului, parietal, care ne ajută să facem calcule, să ne dăm seama care-i stânga și care-i dreapta și că avem o stânga și o dreapta, lobilor frontal, care este implicat în gândire, planificare, atenție, în controlul comportamentului, în vorbire, în păstrarea personalității noastre și a hipocampului cu rol în memorie. Desigur, funcțiile lor sunt mult mai multe, dar putem să ne facem deja o idee despre ce manifestări întâlnim când avem probleme în zonele acestea. Facem o paranteză pentru a vorbi puțin despre omul de la care a venit numele bolii, Alois Alzheimer, și despre pacienta lui. Alois, medic psihiatru cu preocupări pentru neuropatologie, lucra la azilul din Frankfurt în 1901 când a întâlnit-o pe August de Terre, o pacientă în vârstă de 51 de ani, cu un comportament bizar și pierderi ale memoriei de scurtă durată. A fost atât de intrigat de această doamnă, încât atunci când soțul ei nu și-a mai putut permite internarea și a cerut să fie mutată la o unitate mai ieftină, Alois a intervenit și a aranjat ca ea să rămână acolo dacă soțul își va da acordul ca el să-i studieze creierul după moarte. 5 ani mai târziu, August se stinge, iar Alzheimer, împreună cu alți 2 medici italieni, au descoperit pe fragmente colorate de țesut cerebral niște modificări pe care le identificăm astăzi ca fiind plăci de amiloid și mănunchiuri neurofibrilare, caracteristicile entității care va purta numele de boală Alzheimer. Plăcile de amiloid sunt acumulări extracelulare ale unei proteine, beta-amiloid, rez dintr-o proteină mai mare care se numește proteina precursoare a amiloidului. Acest beta-amiloid nu mai poate fi eliminat eficient din organism. Cât despre mănunchiurile neurofibrilare, acestea sunt un fel de ghem dintr-o altă proteină, proteina tau, care are rolul de a menține rețeaua de transport din interiorul neuronului, dar și forma acestuia. Când proteinele tau se unesc, formează ca un ambuteiaj, dar unul suficient de serios încât se strică și drumul. Modificările la nivelul creierului sunt întâi silențioase, fără urme evidente. În fazele inițiale ale bolii apar uitarea și dezorientarea în locuri cunoscute, dar activitatea de zi cu zi este normală. Pe măsură ce boala progresează, uită nume, comunică mai greu, repetă întrebări, dar începe să fie afectat și modul de desfășurare al activităților. E de obicei etapa în care familia sesizează că ceva nu este în ordine. Sarcinile le rezolvă cu dificultate, dezordonat, fără motivație și nu se mai pune problema de multitasking. În evoluția bolii, continuă dezorientarea, sunt distractibili și se pot rătăci foarte ușor. Văzând că ceva nu este în ordine, pot deveni anxioși sau depresivi. Iar uneori, depresia în cazul celor vârstnici poate masca începutul unei demențe. Se accentuează pierderea abilităților motorii și se îmbracă cu dificultate, nu se mai îngrijesc, nu mai gătesc, nu mai pot folosi toalet. O componentă importantă care apare în formele medii severe de boală este modificarea comportamentului. Pot fi iritabili sau apatici, nu se mai implică în activități sociale, devin tot mai retrași. Alteori, comportamentul poate fi dezinhibat, cu agitație crescută în cursul serii, iar dacă se însoțește de ideație delirantă și halucinații, pot avea manifestări agresive. Deseori, asociază tulburări de somn, dorm mai puțin sau somnul este mai puțin profund. Iar ca și cum lucrurile nu erau destul de complicate, în Alzheimer apare anosognosia, adică ai o boală, dar nu realizezi că o ai. În formele severe, ne îndreptăm spre dependență totală. Uită să meargă, să înghită, nu mai există continență. Decesul se produce de obicei prin complicațiile debilității. Nu se hidratează, nu se alimentează, malnutriție care îi lasă vulnerabili în fața infecțiilor. Acestea nu sunt singurele modificări care pot apărea.
dar sunt cele mai comune. Cu cât pornește mai târziu, cu atât prognosticul e mai bun și invers. Rare ori apare sub 60 de ani, dar sunt descrise și astfel de cazuri, iar durata medie de viață este de 8-10 ani. Cui ne adresăm și la ce să ne așteptăm? În primul rând, cazurile de demență din boala Alzheimer ajung de obicei la psihiatru sau la neurolog. Aici se vor face o evaluare în vederea conturării istoricului afecțiunii și câteva investigații. Nu există o analiză care să stabilească precis faptul că este demență Alzheimer. Acesta este stabilit histopatologic post-mortem, adică trebuie să examinăm țesut cerebral la microscop. Ca o paranteză, există câteva analize mai specifice care indică cu probabilitate mare acest diagnostic, dar sunt rezervate pentru cercetare, întrucât un istoric clar al bolii poate indica cu mare probabilitate acest diagnostic. De mare importanță este imagistica cerebrală, CT-RMN, care să arate micșorarea unor zone din creier. De asemenea, sunt necesare o evaluare psihologică și aplicarea unor teste psihometrice. Aș vrea să precizez aici că pacienții cu demență sunt cuprinși în ordinul 762 din 1992 pentru aprobarea criteriilor medico-sociale pe baza cărora se stabilește încadrarea în grad de handicap. Acest sprijin financiar este un real ajutor având în vedere faptul că îngrijirea lor este costisitoare. În ceea ce privește așteptările referitoare la tratament, există câteva opțiuni care vă pot fi recomandate. Totuși, nu există deocamdată leac sau terapie care să modifice fundamental cursul bolii, doar ameliorează anumite simptome. Iar ameliorarea poate fi semnificativă și vă poate ușura viața, așa că nu e de neglijat. Ce așteptări să avem și ce putem face? În primul rând, trebuie să conștientizăm că demența înseamnă probleme cu memoria, cu gândirea, lucruri de care avem nevoie pentru activitatea zilnică. Calitatea vieții celor afectați cade dramatic, iar viața celor din apropierea lor va fi puternic influențată. Conform unei analize de situație efectuate de Institutul Național de Sănătate Publică cu ocazia Zilei Mondiale de Luptă împotriva maladiei Alzheimer în 2019, aflăm că în România maladia Alzheimer afectează aproximativ 300.000 de persoane, luând în considerare faptul că alături de o persoană cu demență sunt implicate încă 3-4 persoane, calitatea vieții a cel puțin 1 milion de oameni în țara noastră este profund perturbată. La cei 300.000 de bolnavi diagnosticați cu boala Alzheimer, mult peste media europeană, se adaugă cei care sunt îngrijiți de familie și sunt nediagnosticați. Așa cum am menționat mai devreme, tratamentul medicamentos ajută, dar sunt foarte importante măsurile pe care le luăm în viața de zi cu zi. În primul rând, toți avem nevoie de o dietă echilibrată, de mișcare, somn de calitate, de activități plăcute și de socializare. Cei cu Alzheimer nu fac excepție. La început pot trăi singuri, dar pe parcurs vor avea nevoie tot mai mult de ajutor, de la gătit, la cumpărături, la plata utilităților, la menținerea curățeniei. Trebuie însoțiți la medic pentru control regulat și pentru monitorizarea schemei de tratament. Ne realizăm boala uitând, fiind distractibili, nu-și vor lua medicamentele sau le vor lua greșit, așa că le putem arunca medicamentele vechi. Le putem lăsa la îndemână liste cu numere de telefon utile cu instrucțiuni de folosire a electrocasnicelor. Condusul va deveni o dificultate și va fi greu să accepte că nu mai pot face lucrul acesta. Din cauza distractibilității, ceea ce pentru noi pare simpla încălzirea unui aliment poate să se transforme într-un incident periculos. Tot din acest motiv, dacă se plimbă pentru a-și calma neliniștea, atenția scăzută îi face să uite unde au ajuns și se rătăcesc cu ușurință. În acest sens, sunt foarte utile etichetele cusute pe interiorul hainelor cu date de identificare și de contact, sau mai modern, brățări cu GPS. Exercițiul regulat ajută la calmarea neliniștii, contribuie la un somn mai bun și le întreține tonusul muscular. Riscul de cădere este unul destul de mare din cauza medicamentelor și a mobilității îngreunate, iar fracturile de șold sunt dificile pentru vârstnici. Din acest motiv, ar trebui să identificăm firele care le pot sta în cale și să le ajustăm poziția, să înlăturăm covoarele alunecoase, să menținem cât mai puține obstacole pe drum, menținând ordine. Le putem monta în baie, bare pentru susținere, pentru a se ridica mai ușor. O mare problemă care apare în formele medii severe de boală este agresivitatea. Aceasta poate să vină din confuzie, din dezorientare, la apariția căreia pot contribui infecțiile, durerile, disconfortul, tulburările somnului sau ideile delirante și halucinațiile. 30% au idei delirante, idei menținute cu convingere, chiar și în ciuda dovezilor care arată contrariul. Cineva a intrat în casă, o rudă a fost înlocuită cu un impostor, idei de infidelitate, de furt.
Dacă se modifică brusc comportamentul, trebuie contactat medicul. În privința somnului, încercăm să limităm somnul ziua, evităm cafeaua și alcoolul seara. Se pot administra medicamente de somn la nevoie, dar acestea pot crește confuzia a doua zi. Îi încurajăm să folosească toaleta seara și să nu bea apă înainte de culcare. Pentru cei care locuiesc cu cei afectați de demență, poate fi utilă construirea unui plan zilnic de activități care să includă solicitarea lor pentru ce activități mai pot face, implicarea în activități plăcute sau plimbări. Este încurajată o rutină zilnică cu un program de somn și e recomandat să evităm schimbările majore. Schimbarea majoră reprezintă și o internare în spital. E nevoie de foarte multă răbdare. Când apar situațiile conflictuale, nu are rost să le escaladăm, mai degrabă să schimbăm subiectul, să vorbim prezentându-ne ideile pe rând, una câte una, să așteptăm răspunsurile lor, să le oferim haine ușor de îmbrăcat. Cu cât sunt mai puține pretexte pentru confuzie și frustrare, cu atât sunt mai puține ocaziile pentru enervare și agresivitate. Toate activitățile vor dura, îmbrăcatul, deplasatul. Din acest motiv, e bine să ne luăm în calcul timp suplimentar pentru deplasări și să ne înarmăm cu răbdare. În final, se vor deplasa mai greu, vor mânca mai puțin, vom pune accentul pe porții mai mici și mai dese, cu conținut proteic crescut, pentru cei care îngrijesc. Nu aveți deloc o misiune ușoară. Este în regulă să spuneți nu mai pot. E necesar să vă faceți timp pentru dumneavoastră, să vă luați pauze în măsura posibilităților. Poate vegheați altcineva câteva zile sau mai puteți solicita un ajutor extern. Aici ajutorul financiar menționat mai devreme este foarte util. Uneori soluția rămasă este internarea într-un azil. Nu vă simțiți vinovați atunci când nu se mai poate. Realizați acest lucru și cereți ajutor. Important e să încercăm să facem ceva în limitele puterilor noastre. Până data viitoare, fiți răbdători și curioși!